Slăvit să fie Domnul! Mulțumim Domnului că ne-a făcut parte în dimineața aceasta să ajungem în casa lui Dumnezeu într-o zi însorită, într-o zi binecuvântată de Domnul, de aceea slăvim pe Domnul pentru harul care ne l-a acordat sufletelor noastre în dimineața aceasta, slăvit să fie numele Lui! Pentru că trăim în vremuri care ne tulbură din exterior, ne tulbură în interior, în dimineața aceasta Domnul are un cuvânt pentru noi de încurajare. Și titlul la textul care s-a citit în dimineața aceasta spune pricinile de încredere. Acum poate te gândești cum să mă mai pot încrede în vremea aceasta când totul se mișcă sub picioare, când totul se mișcă în jurul nostru, totul e nesigur. Ar vrea să vă spun în dimineața aceasta că Dumnezeu are rețete pentru încurajarea copiilor Săi. Slăvit să-I fie numele Lui! E exact ca și cum mergi la doctor și gândiți-vă de câte ori n-ai mers la doctor. Ai primit rețeta și o zici doctorul, uite, se rezolvă problema, dar du-te acasă și ia exact ce ți-am scris aceea pe rețetă. Și noi știți cum facem spiritual, luăm rețeta și o arunci la gunoi. De câte ori ai aruncat rețeta de la doctorul de familie? Niciodată, nu? N-ai mers să zici, dar ce ascult eu că ăsta îmi dă medicamente? Mă duc eu și beau ceai de coada șoricelului și mă fac bine. Nu, ai luat rețeta, dar spiritual i-a adus aminte în coșul de gunoi a vieții tale. Câte mesaje din partea lui Dumnezeu nu le-ai aruncat la coșul de gunoi a vieții tale. Și acum te uiți și ai vrea să auzi din nou cuvântul ăla care poate l-ai uitat și ai zis, nu iau că-i cu tare la amvon, nu iau că-i cu tare o predicat, nu mă interesează. Și Dumnezeu avea rețeta pentru sufletul tău. În dimineața aceasta aș vrea să ne apropiem de cuvântul lui Dumnezeu. Și cred, am simțit, de fapt, că în dimineața asta Duhul Sfânt e în controlul cântărilor, Duhul Sfânt e în controlul mesajului, în controlul sufletelor noastre, slăvit să fie numele Domnului. Când am văzut grupul de frați și de surori care au cântat una din cântările care-i preferata inimii mele, am zis, Doamne, Tu ești în control. Fără să știe ce mesaj mi-a pus Domnul pe inimă, toate s-au canalizat în așa fel încât am văzut că Domnul este în control în dimineața aceasta. Noi de multe ori suntem, și Apostolul Pavel vine și ne spune, pentru că noi nu ne uităm la lucrurile care se văd. Știi că 6 zile te uiți la tot ce se vede? Te-ai uitat pe toate canalele, de-aia miroase rău, că te uiți pe canale. Nu, canalul a ce miroase? A canal, poți să-l dai cu parfum, că tot canal miroase, nu? Păi, dar nu-l mai deschide, nu-l mai deschide. Pentru că Apostolul Pavel vine și spune că putem să ne uităm la ceva, auzi? Cum să te uiți la ceva ce nu se vede? Hai zice, Doamne, eu ca să mă uit, eu trebuie să văd întâi. Dar Apostolul Pavel spune, dacă te-ai uitat 6 zile tot la canale și miroși, inima ta miroase tot la canal, că tot ai schimbat de pe unul pe altul, ai ridicat capacul de pe unul, l-ai pus înapoi, te-ai uitat la ora 1 să vezi canalul ăla la ce emite și o emis tot putoare din asta ce te bagă în depresie, ce te bulversează. În dimineața asta Apostolul Pavel vine și spune, noi ne uităm la lucrurile care nu se văd. Exact ca românii noștri care sunt pe dincolo. Știi ce spun? Mai stau pribeag în Europa un an, doi, până am gat casa în România. Zice, am la Giro casa începută, am în Moșnița casa începută și mai stau un pic pribeag. Știți că Apostolul Pavel ne aduce la ideea asta? Că noi suntem pribegi în lumea aceasta, dar nu mai avem mult și gătăm casa în ceruri. Și s-o cântat în dimineața aceasta cântarea care mi-e meu în sufletul. Eu am o casă în ceruri. Aș vrea în dimineața asta să ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu și să vedem ce ne împiedică să ajungem la casa din ceruri. Piedici spre împărăția lui Dumnezeu. Pentru că nu vreau cineva să se descurajeze, să zică, dar eu nu mai sunt pocăit. Ba da, poți să fii pe calea lui Dumnezeu, să fii chiar pe mijlocul căii lui Dumnezeu, dar să fii blocat să nu înaintezi, să fii blocat să nu ajungi la țintă. Sunt oameni și în dimineața asta o să vorbim de piedicile care ni le aduce diavolul. Nu vrea să te treagă de pe calea lui Dumnezeu, ci vrea să te împiedice pe calea lui Dumnezeu. Exact ca pilda celor 10 fecioare. Toate ori stat pe cale, toate ori stat la ușa care i-a trebuit, dar n-au trecut toate dincolo.
Dimineața asta vreau să vorbim de două piedici. Prima piedică de care ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu în dimineața aceasta este încăpățânarea. Ați auzit de încăpățânare? Știți că fiecare avem în familiile noastre câte unul încăpățânat sau câte doi sau mai mulți, nu știu, fiecare știe cât. Știți că încăpățânarea te poate ține pe calea lui Dumnezeu, dar nu te lasă să înaintezi spre împărăția lui Dumnezeu? Oamenii încăpățânați au fost oameni care, o să vedem și în cuvântul lui Dumnezeu, niciunul n-a sfârșit bine. Încăpățânatul nu sfârșește bine, doar dacă se pocăiește. Doar dacă se pocăiește. Omul care e încăpățânat, să știți că distruge biserică, distruge familie și distruge sufletul lui. Astea trei lucruri le distruge un om încăpățânat. Acum, nu știu care e încăpățânat în familie, dar știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Dacă vrei să afișezi Proverbe 17 cu versetul 11, e un cuvânt extraordinar. Spune cuvântul Domnului că cel rău, adică cel încăpățânat, că omul încăpățânat nu poate fi bun. Ați văzut vreodată un om încăpățânat care e bun? Nu, că dacă ar fi bun, n-ar mai fi încăpățânat. Și spune cuvântul Domnului așa, cel rău, Proverbe 17 cu 11, cel rău nu caută decât răscoală, dar un sol fără milă va fi trimis împotriva lui. Să știți că Dumnezeu, și o să vedem în dimineața asta, Dumnezeu are leac și pentru ăla încăpățânat. Dar omul încăpățânat face rău în primul rând în jurul lui. Omul încăpățânat aduce răutate în jurul lui. Și răutatea din inima lui îi împiedică și pe alții că se dau de partea lui, împiedică să ajungă în împărăția lui Dumnezeu. Știți că omul încăpățânat și biserica în vremea aceasta nu duce, dar nu, de fapt nu Elimul. Elimul nu are oameni, cel puțin i-am detectat eu. Nu are oameni încăpățânați, nu? Dar să știți că biserica, la modul general, nu duce lipsă de oameni încăpățânați. Știți că sunt grupuri care sunt dezbinate din cauza unui încăpățânat? Ați auzit sau ați văzut imaginea asta la repetiții? Sau dau un exemplu așa, imaginar. Ăla care își pune mâna pe geacă și o ia în spate, se întoarce și se mai uită și înapoi, așa scoate flăcări, zici că e flacăra olimpică, și iasă pe ușa afară. Și lasă tulburare în jurul lui. Lasă numai dezorientare. De ce? Pentru că omul care îi încăpățâna se tulbură pe el, dar tulbură și pe cei din jurul lui. Știi că poți să fii om care ai citit de 10 ori Biblia, de 100 de ori, și încăpățânarea ta să te facă să ratezi împărăția lui Dumnezeu? Știți că sunt anumite grupuri de biserică care ori tulburat anumite biserici, de exemplu, îs biserici care n-or luat din luna martie, până acum n-or luat niciodată cina. Știți de ce? Că au fost vreo doi încăpățânați în biserică, care au zis, dacă nu luăm în modul ăsta, care ori fost ei obișnuiți nu știu unde, Doamne, e păcat, și ori făcut atâta încăpățânarea, o tulburat toată biserica. Biserici care n-or luat cina, n-or stat la masa Domnului, din cauza a doi încăpățânați, care au oprit înaintarea bisericii. Știți că omul încăpățânat este cel care dezbină cor, dezbină fanfară, dezbină grupuri, dezbină slujitori, dezbină. De ce? Pentru că vrea numai el, numai cântarea lui, numai textul lui, numai predica lui bună. Omul încăpățânat își distruge în al doilea rând familia. Știți de ce sunt dezbinate multe familii? Și în loc să aibă cuvântul lui Dumnezeu sau câte un verset pus pe tablou, au în tablou un certificat de divorț. Știți de ce? Pentru că unul din doi, cel puțin unul din doi, a fost încăpățânat. N-a vrut să cedeze. N-a vrut. Oricât a încercat, n-a vrut să cedeze. Cunosc pe un domn care a fost foarte încăpățânat în familia lui, în casa lui. Și avea un copil așa care nu prea l-asculta. Și omul acesta i-a spus la un moment dat, copilul era major, nu era căsătorit, dar i-a spus, auzi băiete, dacă nu faci ce zic eu, și au avut o discuție așa foarte aprinsă, și omul acesta a fost foarte încăpățânat, i-a zis, dacă nu faci cum zic eu, îți iei bagajele și pleci, la mine în casă nu mai ai ce să cauți. Și băiatul și-a luat bagajul și-a plecat și-a zis, tatăsu, la mine nu mai ai ce să cauți. Știi ce a făcut? După câteva luni l-a apucat dorul de mamă sa și avea, nu știu, vreo doi frați. L-a apucat dorul de frați și de mamă sa. Și pentru că știa că tatăsu i-a închis ușa și-a zis, nu mai ai ce să cauți la mine în casă. Știi ce a făcut? A mers și și-a pus capăt zilelor. Omul acesta, domnul acesta, plângea la înmormântare, era scâșiat de durere. Știți de ce?
pentru că încăpățânarea lui i-a distrus familia, pentru că încăpățânarea lui a distrus viața copilului său. Nu știu ce faci în familia ta, nu știu ce faci în casa ta, nu știu câtă tulburare aduci prin încăpățânarea ta, dar vreau să-ți spun că Dumnezeu în dimineața aceasta ne cheamă ca să ne schimbăm atitudinea în familiile noastre, în slujirea, în locul unde ne-a așezat Dumnezeu, pentru că încăpățânarea este piedica care ne desparte de împărăția lui Dumnezeu. Omul încăpățânat este omul care distruge locul unde slujește, distruge familia. Și știți că încăpățânarea mai distruge ceva? Îți distruge sufletul. Distruge viața unui om cu ani de pocăință, cu stat lângă Dumnezeu ani de zile. Știți ce mă doare pe mine cel mai tare? Omul încăpățânat a văzut ani de zile minunile lui Dumnezeu. A văzut ani de zile lucrările lui Dumnezeu și totuși nu s-a schimbat. Dăm un exemplu. Cuvântul lui Dumnezeu vorbește așa de frumos despre Faraon. În Exod capitolul 7 e un cuvânt extraordinar. Omul ăsta a văzut cele mai multe minuni posibile făcute de Dumnezeu ca om pe pământul acesta. Faraon a văzut cele mai multe minuni. Și știi ce spune cuvântul lui Dumnezeu despre Faraon? Zice că a fost un om încăpățânat, s-a împietrit. Auziți ce spune cuvântul Domnului? Domnul ia pe Moise și îl trimite la Faraon, 7:11 Exod. Spune, dar Faraon a chemat pe niște înțelepți și pe niște vrăjitori. Și vrăjitorii Egiptului au făcut și ei la fel prin vrăjitoriile lor. Toți și-au aruncat oiegile și s-au prefăcut în șerc. Dar toiagul lui Aron a înghițit oiegile lor. Inima lui Faraon, ce-a făcut? S-a împietrit, adică s-a încăpățânat. Auzi, să vezi minunea lui Dumnezeu, să vezi lucrările lui Dumnezeu și tu să rămâi piatră. Să rămâi piatră, ani de zile, să vezi bolnavul vindecat, să auzi la sfârșit de ani minunile care le-a făcut Dumnezeu într-un an de zile în jurul bisericii sale și tu să rămâi tot împietrit. Și auziți, inima lui Faraon s-a împietrit și n-a ascultat pe Moise și pe Aron. După cum spusese Domnul, Domnul a zis lui Moise, și auziți ce spune Dumnezeu de Faraon? Faraon are inima împietrită. De Faraon a zis Dumnezeu că e împietrit, e încăpățânat. Ce zice Dumnezeu de tine? Ce zice Dumnezeu de noi? De costumele noastre zice grozav, curate, impecabile. Dar Dumnezeu se uită la atitudinea noastră. Care e atitudinea noastră în vremea aceasta? Atitudine de încăpățânare? De împietrire sau atitudine care ne face să ne apropiem mai mult de Dumnezeu. Omul încăpățânat, ascultați-mă frații mei, o distrus Faraon ăsta, o distrus tot ce a putut în jurul lui prin încăpățânare. Toată țara a fost trântită la pământ, toate culturile au fost terminate. O căzut piatra, o căzut foc, au venit broaștele, păduchii. Ați înțeles? Vă aduceți aminte de petrolul ăla care mirosea prin case când eram copii, nu? De ce? Te-a apucat școala și Faraon era plin era. O distrus întreaga țară, o distrus tot ce s-a putut distruge. Și au văzut răutatea, au văzut lucrurile rele care se întâmplă și nu l-au mișcat. Știți că la omul încăpățânat Dumnezeu îi vorbește și bine și vorbește și prin rău. Dumnezeu i-a vorbit bine prima dată la Faraon și i-a zis Dumnezeu la Moise, Moise, du-te și spune-i la Faraon, dă drumul la poporul meu, dă drumul la poporul Israel să plece, să iasă din Egipt. Știi ce a zis Faraon? Nu cunosc pe Domnul, nu cunosc pe Domnul. De câte ori nu ți-a vorbit Dumnezeu în bunătate, de câte ori nu ți-a vorbit Dumnezeu bine și nu ți-a spus Dumnezeu, dă drumul la țigarea aia, dă drumul la paharul ăla, dă drumul la femeia aia, dă drumul la bărbatul ăla. Dă drumul. Și ai zis, nu, Domne, pe mine nu mă prindeți, plămânii mei, e viața mea, eu fac ce vreau. Știi ce a zis Dumnezeu? Nu vrea. No, bun. Du-te și spune că schimbă modul de a vorbi. Și spune cuvântul Domnului că Dumnezeu îi spune la Moise, spune că vor veni 10 valuri de orgie peste el. 10 plăgi vor veni peste toată țara din pricina încăpățânării lui. I-a vorbit Dumnezeu și bine. Ți-a vorbit Dumnezeu bine de atâtea ori. Tânăr drag, fratele meu, sora mea. Din copilărie te-o păzi Dumnezeu. Poate ai fost în pragul morții, în apă, înecat. Și cineva a venit și te-a salvat în ultima clipă. Și tu astăzi ești în viață, pentru că Dumnezeu a fost bun cu tine. Dumnezeu te-a salvat din tinerețe de pe pragul morții. Ți-a vindecat viața, ți-a vindecat trupul, ți-a vindecat sufletul. Tu astăzi ești în casa lui Dumnezeu, poate ai copii, dar ești încăpățânat.
Nu te poate mișca nimeni. Nevastă ta, mai bine, știi ce spune cuvântul Domnului? Proverbe, în cartea Proverbelor 17:12. E un cuvânt care spune că mai bine să întâlnești ursoaica cu puii ei, decât să întâlnești pe cine? Pe nebun, adică pe încăpățânat. Noi când spunem la cineva nebun, ne gândim la ăla de pe Văgărescu. Nu! Biblia vede altfel și spune nebunul, el a încăpățânat. Auzi, mai bine să... Știi ce înseamnă să te întâlnești? Să întâlni cineva cu o ursoaică vreodată și cu pui. Nu, de ce? N-ai curajul să te întâlnești cu ea. Dar știi ce spune Biblia? Că e cineva mai periculos decât ursoaica cu pui. Știi cine? Omul încăpățânat. Câte surori nu sunt care spun, Doamne, mai bine să-mi iasă ursul în față. Și ursoaica și cu pui, cobirul e mai ușor decât să mă duc iară să mânc cu bărbatul. Știi că sunt unii care produc mai multă durere în casa lor decât ar produce ursoaica cu pui. Adică mai bine să te înhațe ursoaica decât să-l prinzi iară pe bărbatul tu în toane, decât să prinzi iară pe nevastă ta că nu-i mulțumită de ceva. N-ai vrea în dimineața aceasta să iei cuvântul acesta, să-l pui la inima ta? Știi că încăpățânarea distruge? Distruge viața, distruge sufletul omului. Ai văzut atâtea minuni și tot nu te-ai schimbat. Ai văzut atâtea lucruri bune din partea lui Dumnezeu făcute în casa ta, în viața ta, și ai rămas tot împietrit. Vine Dumnezeu la Faraon și îi spune, Faraon, schimbăm placa. Schimbăm, nu mai îți vorbesc în bunătate. Trimiți 10 valuri de orgie. Și ascultați, cea mai cutremurătoare care mă așteptam Faraon să se schimbe, știți că nu s-a schimbat? La ultima orgie, nu trimite Dumnezeu a 10-a orgie, fără să-i vestească la Faraon. Și îi spune așa, du-te la Faraon, capitolul 11 din Exod, cu versetul 4, Moise a zis la Faraon, așa vorbește Domnul, pe la miezul nopții voi trece prin Egipt și toți întâi născuți din țara Egiptului vor muri, de la întâiul născut al lui Faraon, adică a tău, și până de la întâiul născut al lui Faraon care șade pe scaunul lui de domnie, până la întâiul născut al roabei care stă la râșniță și până la toți întâii născuți ai dobitoacelor, îi spune Dumnezeu, Faraon, nu cedezi, nu. Nu fii atent, vine vremea când îți vei îngropa copilul, ăla mare, ăla care ți s-a născut primul, ăla care l-ai așteptat de ani de zile. Nu știu, acum gândește-te care ți-e primul copil în casă, ăla care l-ai așteptat și ai mers la maternitate, parcă ai mers cu avionul, ai zburat, n-ai mai putut de fericire. Se uită Dumnezeu și îi spune, Faraon, dacă nu cedezi, îți iau copilul. Știi ce zice Faraon? Nu cedezi, nu cedezi. Nu știu prin câte ți-a trecut Dumnezeu în vremea aceasta. Nu știu prin câte necazuri ai trecut în perioada aceasta. Și n-ai cedat să-ți moi inima înaintea lui Dumnezeu. Știi ce e interesant? Faraonul a văzut minune după minune. Și-a îngropat copilul și tot n-a cedat. Le-a dat drumul, dar după aia s-a răzgândit, pentru că împietrirea nu plecase din inima lui. Știți cum a murit Faraon? Aproape de malul celălalt. Se despicase Marea Roșie în două, o văzut peretele de apă ridicat și stat pe loc, o văzut toată Marea Roșie uscată, o văzut culoarul de trecere, o început și el să intre aproape de malul celălalt. O murit aproape de poporul Israel, că ei erau pe partea alaltă și Faraon era aproape de ei. Nu știu câți metri ori fi fost sau câți zeci de metri până la ei, dar știți că nu a ajuns pe malul celălalt. Știi ce spune cuvântul lui Dumnezeu în dimineața aceasta? Tu poți să ai o slujbă bună, tu poți să fii văzut bine în biserică, dar încăpățânarea nu te va lăsa niciodată să ajungi pe malul celălalt. Totdeauna vei fi aproape de oamenii lui Dumnezeu, vei fi aproape, vei fi bine văzut în biserică, slujba ta va fi extraordinar de bine văzută, dar omul împietrit, omul care nu cedează, știți că-s oameni care nu cedează să se împace cu vărusul, cu fratisul, cu soră sau cu, pentru o bucată de pământ, pentru une să pună gardul, nu se împacă. Nu, cum îi, la ce le spui la ăia la mormântare? N-am înțeles, nu știu, câteodată nu știi ce să le spui. Știi că a fost încăpățânat, știi că n-o cedat, nevastă sa, moartea lui o ajuns să fie un motiv de bucurie, deși nu-i normal lucrul ăsta. Dar zice, mai bine, numai Dumnezeu m-a putut scăpa. De ce să produci bucurie la moarte, când Dumnezeu te cheamă să produci bucurie cât ești în viață? De ce să se bucure oamenii de tine că ai plecat, când poate să se bucure familia ta, biserica, de tine ca un om maleabil? Știți ce a spus cuvântul Domnului în Zaharia 7,
capitolul 7 cu versetul 8 și 9, e un cuvânt extraordinar. Îi spune Domnul la Zaharia, cuvântul Domnului a vorbit lui Zaharia astfel: așa a vorbit Domnul oștirilor, faceți cu adevărat dreptate și purtați-vă cu bunătate. Știți că nu se mai propagă bunătatea, se propagă pune piciorul în prag, să vadă că tu ești boss, tu ești tare. Știți ce spune Dumnezeu? Purtați-vă cu bunătate. Știți că grupurile astea în care vom fi implicați 40, dacă ești încăpățânat, liderul tău nu te poate schimba. Nu te poate schimba. Nu te poate ajuta. Pe faraon nu l-a ajutat. Nu a putut să-l ajute nimeni. Dar în dimineața aceasta vreau să spun că Dumnezeu te poate ajuta. Dacă vii înaintea lui Dumnezeu, la final când ne vom ruga, să-i spui: Doamne, ăsta să-mi știu că sunt un om încăpățânat. Ridurile de pe fața nevestei din cauza mea, din cauza încăpățânării mele, de-aia o îmbătrânit înainte de vreme. Copiii mei îți plecați pe dincolo și nu mă mai sună cu lunile de zile, cu ani de zile. De ce? Că ai fost un încăpățânat. Ai fost un om care n-ai emanat bunătate în casă, n-ai emanat bunătate în familia ta. Oare ce zic copiii tăi și-ar dori copilul tău, fata ta, să aibă un soț ca tine? Să zică: tată, eu îmi doresc soțul meu să fie ca tine. Ar putea să zică fata ta, băiatul tău: mamă, eu îmi doresc să-mi iau o soție așa ca tine, să fie așa de bună, cum ești tu cu tata. Așa să fie și atmosfera în familia mea. Faraon ajunge la un moment dat să moară. Și știți cum a murit? Nemântuit, neeliberat de încăpățânare. Poate în dimineața aceasta ești în locul acesta și ești cuprins de împietrire, ești cuprins de încăpățânare. Vreau să-ți spun, încăpățânarea te lasă să cânți, încăpățânarea te lasă să iei cina, te lasă să ridici mâinile sus. Dar vreau să spun, piedica aceasta a încăpățânării, a împietririi, nu te va lăsa niciodată să treci pe malul celălalt. Niciodată nu te va lăsa să ajungi în împărăția lui Dumnezeu. De aceea mă rog Domnului și spun: Doamne, dă-mi o inimă bună în dimineața aceasta. Dă-mi o inimă ca a ta, Doamne. O spus cineva și a mai spus de la învonul bisericii. O s-a rugat cineva și a spus așa: Doamne, ia inima rea, a mea rea și necredincioasă. Păi ca să vezi că inima e rea și necredincioasă, păi trebuie să fii aproape de Dumnezeu. Numai un om care se apropie de Dumnezeu vede că mai are lucruri de schimbat în viața lui. Și a zis: ia inima mea rea și necredincioasă, ia-o din pieptul meu și nu mi-o mai da niciodată. Și pune în inima mea inima ta bună, plină de dragoste și nu mi-o mai lua niciodată. Să lase Domnul inima lui în inimile noastre, să lase Domnul jertfa lui să, cu adevărat, să producă schimbare în sufletele noastre. Slăvit să fie numele Domnului! A doua piedică care o avem în perioada aceasta pe calea lui Dumnezeu, spre împărăția lui Dumnezeu, știți care este? Îngrijorarea. Știți că îngrijorarea îi o piedică și se tot spune de la amvon în ultima perioadă: nu ne mai îngrijorăm, fraților, nu mai lăsa îngrijorarea. Știți că îngrijorarea e piedica care ne leagă în perioada aceasta așa de mult. Îngrijorarea este adusă de teamă, teama negestionată cum trebuie aduce îngrijorarea. Și din nou spun, îngrijorarea te lasă pe calea lui Dumnezeu, dar nu te lasă să ajungi în împărăția lui Dumnezeu. Îngrijorarea îi țărușul ăla care te leagă și te ține pe loc. Câți nu sunt îngrijorați în vremea aceasta? Câți n-aud cuvântul lui Dumnezeu? Câți nu văd minunile lui Dumnezeu? Dar îngrijorarea, știți ce spune Matei în pilda semănătorului? Matei 13 cu 22 spunea Domnul Iisus așa: sămânța căzută între spini, auziți, între spini, este cel ce aude cuvântul, adică vine la adunare, zice: bă, mi-a plăcut, s-o predica bine, s-o cânta bine, dar auziți, dar îngrijorările viacului acestuia și înșelăciunea bogățiilor îneacă acest cuvânt și ajunge cum? Neroditor. Știți că îngrijorarea inimii tale te lasă să auzi cuvântul lui Dumnezeu, dar te ține pe loc, îneacă tot cuvântul lui Dumnezeu. Pleci de la adunare, zici că n-ai auzit nimic. De ce? Pentru că din nou te năpădește îngrijorarea. Din nou vine îngrijorarea peste tine. Îngrijorarea a ajuns în vremea aceasta să distrugă trup sănătos. Oameni din cauza îngrijorării care au dat în diabet, s-au stresat atât de mult. Noi zicem stres, dar Biblia numește îngrijorare. S-au îngrijorat atât de mult că pancreasul a cedat și n-a mai produs insulină. Oameni care s-au îngrijorat atât de tare de ori ajuns să aibă probleme cu ficatul, să aibă probleme la nivelul minții din cauza îngrijorării.
Dar știți că cuvântul lui Dumnezeu are soluție pentru îngrijorările noastre. Noi suntem în dimineața aceasta în fața celui ce a făcut cerurile și pământul și El are soluție pentru îngrijorările noastre. Are soluție pentru îngrijorarea mea și pentru îngrijorarea ta. O venit Petru și a spus un cuvânt extraordinar în 1 Petru 5 cu 7. E un cuvânt care aș vrea să răsune în inimile noastre, cuvântul acesta, 1 Petru 5 cu 7. Spune și aruncați asupra lui, există un loc unde se poate arunca îngrijorarea. Nu la bancă să mai scoți un credit, nu la cineva că dacă se roagă o persoană specială pentru tine, nu. Vine Petru și spune și aruncați asupra lui câte? Toate îngrijorările voastre, căci El însuși îngrijește de voi. Există un loc a îngrijorării unde îngrijorarea trebuie să stea, nu în inima ta, nu în mintea ta, ci în mâna lui Dumnezeu. Aruncă îngrijorarea asupra Lui și spune, Doamne, eu sunt copilul Tău, poate ești orfan, tânăr drag, și n-ai tată, n-ai mamă, vreau să spun că ai cel mai puternic tată. Îl ai pe Dumnezeu de partea ta, îl ai pe Iisus Hristos ca apărător a sufletului tău, nu mai lăsa îngrijorarea peste viața ta. Sunt oameni care sunt îngrijorați, poate ești o soră văduvă, n-ai pe nimeni, poate nu te mai caută nici cei dragi ai tăi. Vreau să spun că tu ai un apărător puternic, îl ai pe Dumnezeu de partea ta, nu te mai îngrijora, nu mai lăsa îngrijorarea să apese inima ta, să apese sufletul tău. Vreau să ne uităm la un cuvânt frumos din cartea 1 Samuel, capitolul 1, o femeie care vine la templu îngrijorată, plină de îngrijorare. Dar știți ce face? Ori Petru s-a inspirat din 1 Samuel, dar Ana nu putea să se inspire din 1 Petru, că era mare diferență de ani. Dar oricum, Duhul Sfânt era în control și în Vechiul Testament și în Noul Testament. Și auziți ce spune cuvântul Domnului. Zice cuvântul Domnului așa, 1 Samuel 1 cu 10. Ana a venit la templu îngrijorată și Ana se ruga Domnului cu sufletul amărât și plângea. O venit nu la templu, ea fizic o venit la templu. Dar plângerea ei nu a dus-o la templu, ci a adus-o înaintea lui Dumnezeu. Îngrijorarea o venit peste ea și o mers exact în locul potrivit unde să-și lase îngrijorarea. Și auziți, zice că Ana se ruga Domnului. Noi avem o cântare, mie îmi place grozav, care spune, viața e plină de întristări, grijuri, adică îngrijorări, vin zi de zi. Dar spune refrenul la cântarea aceasta, Iisus, ia toată povara ta. Iisus ia toată povara ta. Iisus te poate elibera de povara îngrijorării. Nu știu care e apăsarea ta în vremea aceasta. El poate mântui, El poate ridica orice povară. Ana a venit cu îngrijorarea ei la templu și a adus-o înaintea lui Dumnezeu. Tu poate spui, dar și eu am adus. Da, tu ai adus, dar n-ai lăsat-o. Ana spune și o să vedem imediat în cuvântul lui Dumnezeu cum arată un om care o lăsat îngrijorarea la picioarele Domnului, care o aruncat îngrijorarea asupra lui Dumnezeu, asupra Domnului Iisus Hristos. Că omul ăla nu mai e la fel, omul acela e schimbat. Spune cuvântul Domnului în versetul 12, fiindcă ea stătea multă vreme în rugăciune înaintea Domnului, Eli s-a uitat cu băgare de seamă la ea. Uitați-vă, ajunge cu îngrijorarea înaintea lui Dumnezeu. Eli o batjocorea, pentru că, să știți ceva, omul cu burta plină niciodată nu poate înțelege pe ăla cu burta goală, nu? Ăla care n-are probleme, deși Eli avea probleme, dar parcă nu-l mai interesau ale lui. El s-a uitat tot la problemele lui altă, da, voi aveți probleme, voi să vă rezolvați, voi, nu? Eli avea probleme, avea de rezolvat har Domnului, dar știți, s-a uitat la ea și a zis, gândiți-vă, vii amărât, vii cu îngrijorare și vine Eli și spune, ești o femeie băută, ai băut ceva. Ana era tot după, Penina era tot cu coarnele după ea să o înțepe. Să știți, problemele când le-o lăsat la picioarele Domnului, înaintea Domnului, știți că nu s-o răgătat în momentul acela. Dar s-a întâmplat ceva extraordinar. Auziți ce spune cuvântul Domnului? Zice cuvântul Domnului așa de Ana. Ea a zis, să capete roaba ta trecere înaintea ta. Și auziți acum cum arată un om care o scăpa de îngrijorare. Și femeia a plecat, a mâncat și fața ei nu a mai fost aceea. Pentru că un om care scapă de legătura îngrijorării, de orice fel ar fi ea, să știți că îi se schimbă inima și îi se schimbă și fața. Fața se poate schimba numai când inima e schimbată.
Păi degeaba vii și spui, chiar cunosc pe cineva, o soră în vârstă, totdeauna când o întreb, ce faceți, o salut, ce faceți? Totdeauna spune, greu frate, greu. De ani de zile ea tot așa salută, greu frate. Niciodată nu zici de ce e greu. Dar ea totdeauna, dar nici nu mai întreb de acum ce face, că știu ce face, tot greu, e atât să plânge. Tot greu, tot, dar nu zici, bă, mi-e greu de cu tare lucru. Zici, cum sunteți? Greu. Greu, oftează, dar n-are copii mici, n-are ea cu bărbatul. Dar îi place stilul ăsta, să nu cumva să fie liberă. Nu cumva, nu ți se pare că poate te-ai obișnuit și tu să te tot plângi? Nu cumva să te vadă cineva vioi? Nu cumva să te vadă cineva cu fața luminoasă? Ascultați-mă, noi mergem spre țara luminii, noi mergem spre împărăția lui Dumnezeu și știți ce aș vrea în dimineața asta? Să schimbe Domnul inimile noastre. Penina, să știți că nu a murit când s-a rugat Ana la templu. Ea tot acolo cu țăpușa pe ea, tot cu țăpușa. Dar știți ce s-a schimbat? S-a schimbat atitudinea inimii. Inima Anei nu mai era la fel. Ce-o zis? Poți să mă înțep cât vrei. Eu știu că mi-am lăsat povara înaintea Domnului. Eu știu că mi-am lăsat îngrijorarea. I-au mers tot în aceeași casă cu Penina. Asta tot să lăuda. N-a rămas însărcinată în ziua aceea. Era la templu. O mai durat până a venit Samuel, dar în clipa când și-o lăsat cu adevărat îngrijorarea înaintea Domnului, i s-a schimbat inima și i s-a schimbat și fața. Problemele n-au încetat, dar s-a schimbat modul de a se uita la probleme. De aceea vine Apostolul Pavel în 2 Corinteni, capitolul 4, și știți ce face Pavel? Nu ca noi românii, maximizăm problemele și minimizăm puterea lui Dumnezeu. Că nu, Doamne, nu mai știu cum ieșim din criza asta. Știți ce a spus Apostolul Pavel? O zis în textul care s-a citit. O zis, încercările noastre ușoare. Avea Pavel probleme ușoare? Erau ușoare. Ăsta o lua bătaie când n-am luat tăzi la un loc, nici când am fost mici. Ăsta o lua pentru cuvântul lui Dumnezeu. Ăsta au suferit încercări, primejdii de moarte, foame, sete, lipsă de îmbrăcăminte. Tu ai dulapul de spușcate cuiele din spate de acolo, că nu mai știi cum să înghesui haine. Tu ești plin de haine, plin de mâncare, plin de bani, de toate. Dar n-ai inima mulțumită. Și Apostolul Pavel, pentru că toate îngrijorările lui le-au aruncat înaintea Domnului, știi ce a zis? Problemele noastre ușoare și de o clipă. Noi spunem îs grele și de lungă durată. Pavel spune, între stările noastre ușoare și de o clipă, lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică de slavă. În împărăția lui Dumnezeu nu putem ajunge decât eliberați de îngrijorări, eliberați de apăsările care vin peste inimile noastre. N-ai vrea în dimineața aceasta să spui, Doamne, ajută-mă să las îngrijorările mele la crucea ta. Tu ai venit să biruiești îngrijorarea vieții mele. Nu știu, poate ești îngrijorat pentru o boală, pentru o încercare. Am văzut săptămâna asta, am vorbit cu cineva, are 100.000 de euro, dar nu vă zic cine e. Are 100.000 de euro în cont. Știi ce o zis? Îngrijorat de nu mai putea. Era terminat, psihic, era la pământ. Păi am zis, bă, dar câte surori nu sunt care au 1.000.000 pensie? Și sunt așa de bucuroase când vin la casa lui Dumnezeu. Știți că îngrijorarea ține de atitudinea inimii? Dacă lași îngrijorarea să stăpânească peste inima ta, sau lași pe Hristos să stăpânească peste inima ta, vreau să închei și să citesc ceva dintr-un psalm extraordinar care David l-a scris în momente de îngrijorare a vieții lui. Să vedeți cum i-o veni rezolvarea. Și-o dat piedica aceasta la o parte, psalmul 18, e un cuvânt extraordinar. Vă citesc ce spune și titlul, nu știu dacă l-ai pe calculator, dar titlul care-i pus de oameni, auziți ce spune? Către mai marele cântăreților, un psalm al lui David, robul Domnului, el a spus Domnului cuvintele cântării acesteia, când l-a scăpat Domnul din mâna tuturor vrăjmașilor săi și din mâna lui Saul. Apoi ăsta era îngrijorat. Că Saul îți dădea temperatură, mai ceva ca și COVID-ul. Transpirai când îl vedeai pe Saul, nu-și dai pe un zovuci. Era și el îngrijorat. Venise teama păstă el. Dar auziți ce a zis David în Psalmul 18? Te iubesc din inimă, Doamne, tăria mea. Doamne, Tu ești stânca mea, cetățuia mea, izbăvitorul meu. Dumnezeule, Tu ești stânca în care mă ascund. Nu a zis David, eu mă ascund la înghedii, eu mă ascund după nu știu ce persoane. O zis, Tu ești stânca mea în care mă ascund, scutul meu, tăria mea, tăria care mă scapă și întăritura mea.
O ajuns David în vreme de îngrijorare, el nu s-a izolat, el nu și-a închis telefonul, el a luat pixul și hârtia și a știut că vremea de îngrijorare e o vreme de apropiere de Dumnezeu. Ascultați-mă, semnele astea care le vedem și parcă tulburarea din jurul nostru, vedem și ce se întâmplă peste ocean. Și declarațiile Sfântului Scaun de la Vatican, dacă îl mai putem numi Scaun. Pe noi ăstea n-ar trebui să ne mai... Nu-l mai putem numi Sfânt. Lucrurile astea care se întâmplă în jurul nostru, știți ce ar trebui? Să ne pună la masa lui Dumnezeu, să ne apropiem de Dumnezeu. David, când a văzut tulburarea, o știut, eu nu am altă scăpare, biserică Elim. Ne vom organiza, ne vom reorganiza în fel și chip. Dar ascultați-mă, adevărata scăparea noastră, știți care e? Să ținem aproape de Dumnezeu. Noi ne vom apropia în grupuri mai mici unii de alții, dar degeaba te apropii de mine, degeaba mă apropii de tine, dacă ești departe de Dumnezeu, dacă încăpățânarea ta te-a adus departe de Dumnezeu, dacă îngrijorarea ta te-a adus departe de cuvântul lui Dumnezeu. Fă ce-a făcut David, apropie-te de cel mai puternic scut, fă din Dumnezeu scutul vieții tale și spune, Doamne, ajută-mă să plec în dimineața aceasta cum a plecat Ana. Nu vor dispărea problemele, că suntem pe pământul acesta, dar să facă Domnul să schimbăm ochelarii, să nu mai vedem lucrurile astea, necazurile, tulburările, să nu le mai vedem mari, ci să-L vedem pe Dumnezeu mare în dimineața aceasta, să vedem că mai peste încercările și peste problemele noastre, suveran este Dumnezeu, mărit să fie numele Domnului, Domnul să ne ajute! Să ținem aproape de El, să aruncăm asupra Lui toate îngrijorările noastre și să dăm la o parte orice piedică care ne desparte de împărăția Lui Dumnezeu. Amin. Amin.